Următorul device foarte tare pe care l-am văzut eu aici la stand-uri este acest OnePlus 11 Concept. Ăsta nu e un smartphone care se va lansa în vânzare. Ideea lui este că tot designul este concentrat pe eficientizarea temperaturii și pe răcire. Conceptul are denumirea Active Cryo Flux și are la bază, uite, astfel de pipe-uri, așa un fel de vinișoare prin care circulă lichid și ulei pentru a răci componentele din interior. Deci, ca să înțelegeți, uite, pe aici intră lichidul, după aia face un drum prin toate aceste vinișoare. Dacă mă întrebați pe mine, în comparație cu designul la OnePlus 11 original, ăsta arată mai tare pentru că acest modul de cameră care include și toate aceste vinișoare pentru lichid este mai mare, respectiv cumva designul ăsta arată mai ergonomic conectat cu această carcasă. La fel ca și multe alte concepte din trecut ale OnePlus-ului, compania încearcă mai multe metode pentru a vedea ce rămâne sustenabil. De exemplu, în acest concept ei utilizează apa și uleiul, dar pentru modelele viitoare care potențial ar putea ieși în producție, vor încerca și alte tipuri de lichid. Acum rezultatele pe care ei le-au obținut sunt următoarele. O răcire de 1,6 grade în timpul încărcării, după cum știm deja, OnePlus are putere de încărcare de la 66 W mai sus la 120 W, respectiv asta reduce temperatura și permite o putere mai mare de încărcare, iar pentru task-uri cum ar fi gaming-ul, unde smartphone-ul este cel mai solicitat, a obținut o reducere a temperaturii între 2 și 4 grade Celsius. Iar și ăsta nu este un rezultat super wow care schimbă radical situația, dar este și asta un început, având în vedere că este un smartphone concept. În rest, după cum vedeți, este exact același OnePlus 11, la fel și pe interior, același display de 6,73 inch LTPO AMOLED cu 120 Hz, pe interior Snapdragon 8 Gen 2, și totodată la camere 50 de megapixel pentru senzorul primar, toate tunate de Hasselblad, 32 de megapixel pentru senzorul cu zoom optic 2x și o cameră ultra-wide de 48. Și da, să nu uităm, avem înapoi sliderul pentru notificări. Încă o chestie foarte tare legată de răcire, deci ăsta, device-ul ăsta se numește OnePlus Liquid Cooler. Aici în interior avem câteva plăci termoelectrice care sunt foarte reci, iar acestea la rândul lor răcesc apa care merge prin acest cablu, astfel că ai parte de o răcire instantanie. Dacă pun mâna aici, el iată elimină căldura, un device destul de mare pentru ceva gaming mobil, dar iarăși la Mobile World Congress vedem tot felul de ciudățenii. Asta, spre surprinderea mea, este destul de eficientă. Totodată aici în interior avem un senzor care are grijă totuși să mențină temperatura, să nu coboare prea tare, ca să nu-ți înghețe efectiv smartphone-ul. O leagă de pole dance aici. Ăsta este încă un produs de la OnePlus, care încă nu s-a lansat, dar urmează. Mai nou, OnePlus face și tablete cu tot cu accesorii, deci la fel ca la iPad avem un soi de smart cover cu tastatură, trackpad, pencil. Este o tabletă cu un ecran de 11,6 inch OLED cu 144 Hz rată de refresh. Totodată avem parte pe interior de procesorul Dimensity 9000 Plus, este un procesor pe care îl vedem în multe smartphone-uri Oppo. Apropo, Oxygen OS făcut dedicat pentru tablete, aici din spate avem chiar și o cameră de 13 megapixel, iar aici în față 8. Margini uniforme, foarte simetrice, și dacă scot eu tableta din acest cover, puteți observa cât de subțire este de fapt. O formă rotunjită, așa, mai diferită față de ce vedem noi pe piață, arată destul de drăguț. Și un design așa cu aluminiu texturat. Nu avem deocamdată anunțate nici prețuri pentru aceasta, avem, uite, doar specificațiile, ecranul, se mișcă super ok, Dimensity 9000 Plus și 8 GB de RAM, dacă nu greșesc, avem suport Dolby Vision, Dolby Atmos. Având în vedere că este un ecran de 144 Hz și panel se simte foarte rapid, vezi, desenează aici un iepure cu talentul meu. Pop, pop.
Ideea este că avem un input lag de numai 2 milisecunde, astfel că nu ai senzația că ai scrie pe un ecran, da? Și totodată avem sensibilitate în funcție de cât de tare și cât de rapid apeși, astfel că dacă glisezi cu panelul încetişor, exact ca la un pixel obișnuit, dacă faci repede, deci lucrează destul de receptiv. Urmează să vedem atunci când va intra în vânzare, care va fi și prețul oficial, dar și disponibilitatea tot cu această tastieră, cu pen și așa mai departe. Apropo, lecții, avem frumușel aici un magnet care menține panel și se conectează totodată încărcându-l. Tableta, în general, dacă sincer, n-arată rău deloc, e foarte subțire, puteam să o fac și mai groasă, fără nicio problemă. Avem 1, 2, 3, 4 speakere stereo, destul de mare aici, cu suport Dolby Vision, Dolby Atmos, așa cum spuneam, în general, arată destul de nice. În orice caz, prieteni, cam asta a fost totul pentru azi de la standul Oppo OnePlus. Foarte multe device-uri interesante și toate diferite. Vouă, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal pentru mai multe episoade interesante. Voi a fost Zicu, toate!